ce? În loc să facem niște chestii, ia-mă tu afară din dormitor. Chiar e amnezică nebuna dacă nu-l recunoaște de soț. Păi nu mă atingi de vină, mă! Eu? Da, pe dacă o crești așa ficioasă, o să ți se urce în cap și o să joci ciuca muierii, mă. Și ce aș face eu în locul tău? Așa aspirii de frunte. M-aș puți! Dobre zi! Așa aspirii de frunte, aș pleca de acasă, mă. Cum vreau să... Vreo 4 ore. Hai, vine și ce mă spuneți tu? Nu ești ca-n dormitor, că te așteaptă? Ai prima mică, păi n-ai zis să mă cuplesc cu Cora, că e tinerică, că e frumusică și că e hărnicuță? Dar cine a zis, nătărăule, să renunci la ea? Lucrăm la două capete ca să ne dublăm șansa la șoșoi, la nepoțel. De ce îmi violezi intimitatea? Dacă o află vandame, te crapă ca pe un pepene ce ești. Ema, stai liniștită că n-am venit să-ți violez absolut nimic. Îl căutam pe vandame. Să verific niște bunuri. Să văd dacă nu cumva a trecut în registru niște cheltuieli fără documentul justificativ, adică inventate. Uh-huh. Arată-mi tu poziția 69. 69? Și păcatele mele se facă cu aia care nu e poziție de făcut copii. Ah, tantălăul satului, unele cu preludiu până îi revine memoria lui Zăluda aia și ratează iar în sămânțară. Ah, ce bine e! Perfect! Acum vreau poziția 218. Ce ți-ai dorit tu mai mult și mai mult în ultima vreme și nu ne-am permis? Să mâncăm și noi la restaurant. Ai mă, iubito, concentrează-te un pic, nu vezi că ascund ceva la spate? Doar n-ascund un restaurant. Ia zi, ce crezi că e? Știu. E cremă pentru masaj. Că mi-e dor de un spa ca de mama. Nu, e de mâncare, nu de frecat. Ăsta de masat. Dar zi, drag, odată, nu mă enerva. Eu te enervez. Bravo, prostule, tu îi faci surprize și prințesa să crizează. Iartă-mă, iubire, m-a luat gura pe dinainte. Păi... Da, o să mă revașez eu, tot cu gura. Că gura face, gura trage. Arată-mi ce e. Ta-da! Trufe, iubitul meu. Stai așa. Și... Brânză franțuzească? Da, iubire, păi nu așa mănâncă bogătanii? Da. Brânză cu trufe. Iubire, trufele alea sunt ciuperci și sunt băgate în brânză. Păi, dragă, dacă nu-ți place, dă-le înapoi și aia e. Nu că le mănânc, mă, mătănel botos, mă. Abia aștept să le devorez. Abia aștept. Mă, pisică, nu trebuie să le mănânci pe toate odată ca să-mi dovedești. Stai ușor. Ba trebuie. Altfel, mi le mănâncă fomistul ăla de pupăză. Că știi că el nu-și permite așa ceva. Poate nu-i place brânza. Nu-i place, nu contează. O să le mănânce de al naibii să ne facă pagubă. Că nu-i dea și lui parte din câștigul de la loterie. Poponeț! Da! Rapid în Dr. Stajkovic 46. Dr. Stajkovic 46? Pe acolo nu era progresul? Poponețule, n-am chef de glume. Executarea că s-a reclamat un furt. Hai! Ha! Ce s-a furat șeful acolo? Terenurile de tenis, tribunele, ce s-a furat acolo? Am zis că n-am chef de glume. Și du-te mai repede, că cine știe ce ștab stă acolo? Și dacă întârzi, s-ar putea să ajungi paznic la terenurile alea de care te freacă grija. Dacă nu chiar copil de mingi, mă! Că statura și intelectul te recomandă, hai! Hai!
Ce mai scos, mă, femeie, că e a cincea oară când... Dă-mi să mă duc la doctor, că cine știe ce am. E, bă, ai o indigestie, ce să ai? Când ți-am zis să mănânci toate bomboanele alea? Dar ai bomboanele ca bomboanele, dar brânza? De ce ai luat și tu așa multe? Cum adică de ce am luat așa multe, fiindcă mi-am permis? Și am vrut să-ți fac o surpriză, dar dacă știam că ajung în veceu, nu mai luăm. Dă-mi bani să mă duc la doctor. Spus, mă, femeie, că ai doar o indigestie, calmează-te. Și aia nu trebuie tratată? Nu trebuie tratată, că trece de la sine. Băi, și tu niște ceaiuri calmante și gata. N-are rost să cheltuim banii pe doctor, că aia sunt scump. Și acum, dacă avem și noi o brumă de bani, ce face, băi, aruncăm pe fereastră? Nu ziceai că vrei copil? Păi tocmai de aia trebuie să fiu sănătoasă, chitră. Că asta ai ajuns. Văd că banul grămadă transformă tot omul în pupăză. Deci continui să-ți bagi joc de mine. Nu, nemernicule, tu-ți bagi joc de mine. Eu bagi joc de tine. De ce îmi bat eu joc de tine? Ia zi, ce, eu te-am trimis pe tine la Cucuric într-o misiune inexistentă? A, ți-am zis de la început că acolo sunt arenele de tenis, da? Ce să se fure de acolo? Plasa, tribunele, zgura, chiar. Știi bancul cu zgura? Gura! Cine te-a trimis, mă, la terenurile de tenis, mincinosule? Tu m-ai trimis. Tu ai zis, doctor, stai că o fiși 46. Am zis 47. Dar zi mai bine că te-ai oprit tu intenționat la terenurile de tenis, ca să cași gura la jucătoare, să bălești la halep, că așa te visai gagicăsul. Te lasă, că pentru neîndeplinirea misiunii o să fii penalizat. Ăsta e abuz. Tu ai zis cu gura ta 46. N-ai zis 47 niciodată. Așa ai înțeles tu, mă, că ești cu capul în orca îndrăgostiții. Asta a aflat de Teo. Nu, sunt îndrăgostit. De ce acum să fiu cu capul în nor? Tu ești îndrăgostită, deci tu ești cu capul în nor. Auzi? Și știi ce? Dacă mă penalizezi, o să mă duc la domnul Chestor și o să-i spun. Ai, lasă. Și ai vreo dovadă că am zis numărul greșit, a? Nu, dar e clar că... Așa mă gândeam și eu. Deci o să fie cuvântul tău împotriva cuvântului meu. Și pe cine crezi, dragă, că o să creadă? Pe mine, șefa secției, nepoata iubitei lui, sau pe tine, un pârlit de agent ofticos? Ofticos sunt câteodată, dar pârlit de ce sunt pârlit? Pentru că te-ai pus cu mine. Și cine se pune cu mine se pârlește, mă, dispare. Ce face cu mătruța mea favorită? Eu deja m-a adus special pentru tine trufe, ca pentru o trufanda. O, păi, că nu sunt ieftinături, de ce vorești? Că am dat o grămadă de bani pe ele, sunt alea adevărate. Stai bine liniștită, că nu din cauza trufelor matale vomit eu. Dar din ce cauză? Mi-e rău de câteva zile, nu știu ce am, amețeli, grețuri, vărsături. Aia? Ce? Ce? Ia uite ce amețită sunt, doamne. Bă, dar ce m-au mințit că nu e sărcinată? Deja ar trebui să se vadă pe ecografie. Cred că am ceva la stomac, bre. Păi de ce stai așa, mă, fată? Du-te la doctor! Hai, făcuța, să-ți faci o ecografie, că nu-i bine să stai așa. Uite, na, că-ți dau eu bani, na. Tati, nu trebuie, serios. Ba, trebuie, că vrei să faci bebe. Și orice problemă acolo jos și afectează căsuța lui ala micu. Hai, vii cu minte, fă ecografia și să mergi de veste ce rezultat îți dă, da? Eu am treabă, trebuie să plec. Săruna, săruna. Ești nebun. Banul la ban trage. Pisica, îmi cer scuze că ți-am zis să nu cheltui banii la doctor, dar sănătatea ta e cea mai importantă. Ia. Prea târziu. A trecut? Exact. A trecut nășica pe aici și mi-a dat ea. Chiar nu e chitră. Mă, nu sunt chitră și mi-am cerut scuze. A fost o greșeală. Uite, lasă-mă să vin cu tine la doctor ca să-mi îndrept greșeala. Și tot ce e extra, plătesc eu. Lasă, dragă, nu e nevoie, că mi-a trecut greața. Nu fac nicio ecografie. Haide, de ce am avut dreptate că a fost o simplă indigestie, nu? Păi atunci, dă să mă duc să-i înapoiezi banii lui tanti, să nu rămânem datori. Dă-i încă. Nu înapoiezi nimic. Vrei să am scandal cu aia? Să zică că nu am grijă de mine și să o pierde în așa? Păi și ce ecografie iarăși dacă tu nu vrei să faci niciuna? Aia pe care mi-o procur tu, însoțită de un buletin de analize complet. Ca să te iert că ai fost chitră cu soțioara ta. Păi, dar eu nu sunt chitră. Pantame! Vezi că încep să ai textele lui Pupăză. E grav! Hai să ți spun care e noua strategie a lui Sofia. Știu că ți se pare sefe ca o blondă să aibă o strategie, dar...
Ne dă misiuni la adrese greșite ca să le ratăm, să ne facem de rahat. Dar mie nu mi-a dat adresa greșită. Încă, că a început cu mine, dar o să ajungă și la tine, pentru că vrea să te discrediteze, să te faci de râs. Pentru că vrea, ca singurul candidat la funcția de adjunctul de șef de secție, să fie Chiorete, gagicăs. Hai mă, că nu e dracu chiar așa de negru, că Chiorete e băiat bun. Acum, acum, ca să închidem noi ochii, dar când s-o vedea șef, știi ce o să facă rău? O să se transforme în sofică. Își face operație de schimbare de sex? Nu, toată, faci... Oh, deșteptule, o să devină și el un tartor ca ea. Înțelegi? Și o să se întâmple, mă? O să trebuiască să-i facem noi toată treaba, pentru că el nu o să mai ridice un deget, nu o să mai miște o hârtie, nu o să mai facă nimic. Păi da, eu când am ajuns șef am muncit dublu. Tu ai fost un pro... un... un prolific, ai fost. Așa. Tu ai vrut... cum să zic, să fie bine ca să nu fie rău. Da. Dar Chiorete și să vrea să mai facă ceva, nu o să poată. Pentru că o să trebuiască să se țină toată ziua după fundul lui Sofica. Tu ok? Și ce trebuie să facem? Că am uitat subiectul discuției. Tu trebuie să formăm o echipă. Trebuie să facem front comun împotriva sabotajelor lui tatăl tău. Poți să fii un pic mai explicit? Deci, da, da. Când ne cheamă la ea, pe mine sau pe tine, să le dea un ordin, intrăm amândoi. Ai înțeles? Da. Ca să nu poată să zică că n-a dat ea ordinul ăla, s-o dea la întors, tralalas. Trebuie și ce să fim noi, martori unul la celălalt, mă. Să fim doi contra una, iar dacă e șefă. Înțelegi? Să rămână, mămică. Ce iar a luat-o ima aparătura? Vezi că ultima dată te-ai cam păcălit și dacă mă mai trimis o fac cu ea când e lucidă, risc să rămâi și fără fiu, nu doar fără nepot. Mai taci! Liniștește-te, fătălă ule, că nu mai trebuie să faci nimic. Că ima e deja însărcinată. Zi mersi că ai scăpat de pisărugeala mea. Mersi! Mersi! Dar de unde știi tu că e însărcinată? De unde știu, din experiență? Și cu grafia o să confirme. Apropo, să mă suni imediat după ce ai rezultatul. Dar de unde știi tu că o să facă ecografie? Cum de unde? Păi de câte întrebări îmi pui? Normal că știu, că am trimis-o eu, i-am dat bani să facă ecografia. Băi, mămică, de ce naiba le dai bani? Când au o grămadă deja? Nu știi că a câștigat Vandam 100.000 la loteria fiscală? Cât? 100.000? Nu știam! Foarte curios! Adică știi tu ce are Ema în pântec și nu știi ce are în portofel? Ești obraznic! Ce misiune e șpaghetuța mea! Una puturoasă, Chiorețel! Ah. Filaj la groapa de gunoi glina după un hoț care se ascunde acolo. E cu dedicație pentru hienă. Măi, Sofica, măi, să știi că nu poți să-i dat lui Poponeț chiar toate misiunile nașpa din setia asta. Și în plus de toate, asta mi se pare o misiune croită pentru pâine multă. Ok, ok, să nu zici că nu țin cont de părerea bărbatului. Cheamă-l pe mușchiul la mine. Da. Bobății! Măi, doruleț! Poftim, te cheamă șefa la trânsa. Trăiești ceva. Poponețule, nu-mi aminte să te fi chemat. Sau ai venit să susții iar că am zis ce n-am zis? Dar vezi că de data asta am și martori. Pe Chiorețel și pe Bou Bălții, pe pâine multă. Adică pe Doruleț, mă. Am venit pentru că mai nou, eu și cu agentul Doruleț formăm un cuplu. O echipă. Și orice ordin pe care îl dați lui mă privește și pe mine, pentru că noi o să lucrăm împreună, o să îndeplinim toate misiunile împreună. Oh, ce veste minunată! Păi atunci du-te cu el la groapa de gunoi glina, să faceți filaj după un hoț care se ascunde acolo. Păi atunci... Dacă e o simplă misiune de filaj, nu-i nevoie de doi oameni. Poate să ducă unul singur, că... Corect! Dar dacă ai zis că de-abia v-ați format echipa, eu zic că merită să vă duceți, să o sudați, să vă înțelegeți unul cu altul, să vă obișnuiți. Hai, executarea!
Ia-mă. Ați făcut ecografia deja? Normal. Poți să-i dai raportul lui Mata să spui că banii ei au fost folosiți conform instrucțiunilor. Da, banii ei, că voi n-aveți. Chitră 2. M-ai făcut proastă că te cred! Nu am eu cu cine mă încerc, nu? Da! Alo! Să rămână, mămică! Mămică-i Mata! Eu sunt o doamnă, da? Să rămână, doamnă! Auzi, mămică, vezi că au venit analizele și e cum ai zis, Matale. Adică ce ai zis? A, ce ai zis eu? Slavă Domnului! Ui, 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 ui! Și ce e, bă? Vrei așa o fată? Păi... Nu știu, mamică, că nu se vede dacă are fustiță sau pantaloni, ci oricum a stat cu spatele. Cine stătea cu spatele, mă? Doctorul sau Elma? Da. Da, ce? Să trăiți. Trăiți. Gata, mă, l-ați prins pe hoț? Nu, pentru că n-a venit la obiectivul filat. Și atunci de ce v-ați întors, mă? Să mă sufocați pe mine cu duhoarea? De ce nu v-ați curățat uniformele alea? Îmi cerem scuze, dar n-am mai avut când. Taci, taci, taci! Nu mai deschide gura că faci curent și pute și mai tare! Ne curățăm acum, șefa. Nu curățați nimic. Acum vă duce și faceți raportul misiunii care așteaptă șeful. Hai, executarea, că pute! Oh. Hai, hai! Șefu, sunteți prin secție? Oh, ce bine, gând la gând cu bucurie, că vroiam să vă rog frumos ceva. Nu vreți să-i verificați dumneavoastră pe Doruleț și pe Poponeț, să vedeți cum își permite ei să vină la secție? Să trăiți, să trăiți. Așa rău puțin, șeful. Vă bufne plânsul? Nu, bă. Mirosul ăsta e parfum. Față de cum puțeam eu când eram homeless. Abia m-a dus aminte de momentele care căutam mâncare prin tomberoane și m-a lovit emoția. Nu, cerem scuze, dar noi... Nu face nimic, nu face nimic, bă. Mi-a făcut chiar plăcere. Pentru că uneori e bine să avem emoție. Ne face mai umani, mai vulnerabil, mai sensibil. Hai, mergi, băieți! Ce că mă delicea, mă, că mă mânge! Cum miros băieții? Foarte bine! A bărbații adevărați! Nu-i nicio problemă! Da, când mama naibă au avut timp ăștia să se curețe? Au miros capcana vulpoi, dar las că tot-i fac eu! Oh, oh, dar răsucește așa. Strânge. Ui, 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 felicitări, făi, pentru bebe. Cine ți-a zis, bre, că sunt însărcinată? Te, cu cine? Uite, analizele. Că tu, secretoasă mică, să-ți fie rușine, mai frizești nimic de bebe. Nici de premiul ăla de simțiu de mare pe care l-ați câștigat la loteria fiscală. Păi bine, fai, așa se comportă cu mătră iubitoare, cu nașa și mai iubitoare a copilului ei, a? Vrești, noi n-am vrut să ne laudăm. Modeli, să revină, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place, ție, că nu meriți. Hai, am fugit, că o grămadă de pregătiri de făcut acum când vine pe lume. Copilașul ăla mult prea mult așteptat. Ui, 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 cu fața popii. Mamă, ce am amintit. Bă, că ești idiot? Cum ai putut, mă, să aduci fix o ecografie de gravidă? Sau poate subconștientul tău își dorește un copil și te-a făcut să... Mă pisc că nici măcar nu e ecografie de gravidă. Uită-te și tu!
O fi sarcina prea mică și nu vedem noi. Iar baba, care a umblat cu tot satul și are experiență la sarcini, se pricepe să descoase ecografii și să recunoască un embrion oricât de minuscul ar fi. Vandame, pe ecografia unui gravid ar trebui să scrie aici la concluzii câte săptămâni are copilul, dar nu scrie. Nu scrie, că o fi uitat doctorul să scrie, dar până la urmă, care-i treaba noastră? Baba e razna clar și pentru că își dorește nepoțel, vede copilul în tot și în toate. Sau e semn de la Dumnezeu că voi rămâne însărcinată. Vandame, treci la inseminare că nu trebuie să-l dezamăgim pe Dumnezeu. Că dacă îl dezamăgim, ne ia banii pe care sigur ne-a trimis să avem cu ce să creștem copilul pe care ne-l trimite. Pisica de drum că mi-a oprit sângele. A, scuze, că trebuie să se ducă în... A ajuns? Hai, salut! Salut, salut! Băi, am stat o oră în cadă ca să-mi iasă dampul ăla de gunoier. Eu n-am cadă. Păi și ce, nu te-ai spălat? Bă, da, disperatule! Ha? Ia uite, parfum de fițe, put bine, este? Nu te-ai spălat nici acum, mă? Cum să nu mă spăl, șefa? Bă, ce aveți voi cu mine? Că eu sunt cel mai pedant în secție. Vreți să-mi faceți renume de îngălat? Să nu mai avansez niciodată? Doruleț, calmează-te! Da, să trăiți. Echiparea și înapoi la groapa de gunoi. Poate azi aveți mai mult succes. Hai, executarea! E, nu! Că asta e bătaie de joc. De ce, mă? Că dacă îl prindem pe nemernicul ăla, ne evidențiem. Că e și misiune în condiții grele. Tădamf. Da, mă, dar nu o să fie mare șmecherie dacă îl prindem amândoi. Nu? Pentru că o să trebuia să împărțim meritele în două. Și ce mari merite poate să fie că doi inși l-au prins pe unul. Pă când așa, dacă îl prind singur, îți dai seama că te evidențiezi. Și oricum mi se pare că mai ai un pic de damf. E mare lucru să te împuți astăzi. Și dacă ți iese bine, te las faci baie la mine în cad. Păi și dacă nu cap la tine în cad? Bagi și tu o mână, bagi un picior, mare șmecherie. Ok, îmi convine, am plecat. E prost. Alo, șefu? Am și o rugăminte la tine. Te rog să-i preiei tu pe Popone și Puternicos la raport când vin din teren. Că eu am treabă de nu-mi văd capul. Hai, mersi mult. Eh, să vedem dacă aveți timp și acum, hienelor, să vă scăpați de miros. Ia, păi. Ce s-a stea, bre? Niște lucrușoare care trebuie spiritoare mănieci. Înscriere la cursuri de gravide de alea la mațe. Cum la mațe? Hai zic, la mațe, că de te faci să faci un fole când trebuie să naști. La maț? Nu la maț, frăi, așa scrie acolo, la mațe, la mațe, scrie, la mațe, citim. Taxe de naștere sub apă ca hipopotamile, pardon, ca doamnele, și mă rog, tot felul de locușoare care trebuiesc mămiece și copilacului. Vai, tante, dar nu trebuia să faci matale atâta cheltuială pentru noi, că ești totuși o pensionară. Ai, dă-te încolo. Nu te mai îngrijit de mine că eu n-am cheltuit absolut nimic. Astea sunt doar rezervările. De plătit o să plătească bărbatul tău, că doar a câștigat o pălărie de bani. Tot ce vezi acolo este cu plata la livrare, adică cu ramburs. Eu o să plătesc doar ce ține de botez. Apropo de botez, vă las acum să băgați la ghiuzdan, că eu mă duc să caut o bisericuță pictată cu un bebeluș în poponețul gol, ca pentru botez. Fie vară poftă să o fie astăzi și mâine. Femeie, vezi ce ai făcut? N-ai batea pus să te calicești la banii pentru analiză? Acum o să plătim în 10? Toate tâmpenile astea. Tâmpenile astea oricum o să ne trebuiască când o să vină bebele. Și ar trebui să taci din gură, că numai din cauza ta se întâmplă toate astea. Dacă îmi dădeai bani când am fost bolnavă, nu mai luam de la aia. Și cine, mă rog, a adus o ecografie de gravidă, ca tântălău? Dar nu e ecografie de gravidă, că nu scrie la concluzii că e sarcină. Tu ai zis. Poate a uitat doctorul să scrie. Tu ai zis. Să-ți faci sandwich. Și notează aici. Ce? Numele lui ești. Să trăiți.
Dragul de el, s-a împuțit iar ca să mă emoționeze pe mine. Că i-am zis că mirosul îmi trezește nostalgii. Ia hai bă să-ți dau o bere. Că ești băia sufletis, hai. Nu te ating că mai mă întâlnesc cu cineva și să nu put. Vezi mă? Dacă ai fost proști și nu te-ai dus cu el, acum o să se bună bine cu șeful doar pastilatul. Și s-ar putea să te trezești cu el, șef adjunct, din nou. Au, șefa, mai avem și mâine aceeași misiune? Nu, da, poți să te duci tu în timpul liber să faci filaj. Ah, și să te duci undercover, că poate de-aia n-a apărut nemernicul. Că și-a dat seama că e supravegheat locul, hai! Să trăiți, cu respect. Șmituro s-a ieșit o problemuță. A fost prins hoțul de la groapă. L-a prins Poponeț? A, nu, nici într-un caz. L-a prins o patrulă până în oraș. Bou de Poponeț încă și-a de pe la groapă pe acolo ca bou pe coadă. Abar n-are. Păi dacă e încă la groapă, de unde mama n-ai bine damful ăsta? A, de la borfașul prins. Ca acela nu-i în arest l-a adus. Dar cine e și problemuța? Că pute când intri la el în celulă, de te trăznește, n-ai cum să-l interoghezi. Și de-aia până aia m-a spropune să vorbești tu cu Giolgău, Matiescu, așa ca între șefi, și să-l rogi să-l interogheze el. Că mă, că doar mi-ai zis că e obișnuit cu mirosul de când era el la Urolac. Îi și place, ba chiar adesea ai zis că îl și emoționează până la lacrimi. Da, mă, iubi, am zis, dar nu pot, nu pot. Vrei să interpreteze că îl fac Urolac indirect și să prindă boală pe mine? Vrei să-mi pun în pericol scaunul? Să rămâi fără protectoare? Nu. Mă scuzați de deranj. Nu e niciun deranj, puternicosule. Gând la gând cu bucurie că la tine mă gândeam. Vreau să-l anchetez tu pe arestatul de la groapa de gunoi. Că tu tot ai fost acolo și te-ai obișnuit cu mirosul. Dar nu pot, șefa. Că mi-a zis domn șef Mateescu să nu mă mai imput. Că dânsul a înțeles că am vrut să-l impresionez atunci să intru pe sub piele. Da, a zis că dacă mă mai prinde dunind în secție, o să mă sancționeze, că nu suportă lingăi. Serios? Interesant. Ești liber. Trăiți. Alo, șefu? Mai am și o mare rugăminte la tine. Preia tot tu raportul misiunii lui Poponeț. Hai, te rog, din suflet, că eu trebuie să rezolv formalitățile cu arestatul de la groapă. Hai, mersi. Mulțumesc. Hai, mersi, pițipoan. Șefu! Ce bine că sunteți aici! Băi, mi se pare mie sau tu te-ai împuțit intenționat să te scoci pe tine la o bere? Nu! Nu, șefu! Eu am fost într-o misiune undercover! Da, ca să-l prind pe borfașul ăla de la groapa de gunoi. Popunețule, borfașul de la groapă e la noi în arest. A? Da, dacă vrei să ajungi la rezolvarea cazului, du-te, mătăluță, și interoghează-l. Hai, executarea! Să nu cred că ești lingău și vrei doar să mă impresionezi cu mirosul. Pisică, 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 stai jos aici, nu deschide. Sunt curierii cu produsele comandate de babă. Dacă nu deschidem, ei o să plece. Și nu o să avem nimic de plată, că se consideră că am refuzat comanda. Vandame, n-am stabilit că oricum ne trebuiesc lucrurile alea pentru bebe. Păi, mă, nici măcar nu ești însărcinată. Până rămâi. Plus, încă 9 luni. O să se demodeze tot ce a comandat baba. Asta dacă nu cumva e direct demodat, că e babă, are gustul pe un bătrân. Nu mai bine vrei să cumpărăm noi atunci când se naște bebel? Și vedem și noi ce e. Băiat, fată. Să alegem culoarea și modelele în cunoștință de cauză. Ai dreptate. Normal că am dreptate, de asta sunt eu capul familiei. Hai, nu exagera, da? Și tu ești creierul, pisică. Mai exagerează? Tu ești creierul mare și eu sunt creierul mic. Bine, de fapt, tu ești cel mai mare creier din univers. Creierul cel mai cunoscut de toți oamenii de știință. Ce faci, pupa, să te dai sărac, te dai vai de capul tău și tu cumperi o grămadă? O, sunt ale mele, ironicule. Sunt ale voastre, le-am luat de la curier acum. Cum le-ai luat de la curier? De ce le-ai luat, mă? De ce le-am luat, mă? Cum de ce le-am luat?
Ca să nu vă mai obosiți voi să vă duceți după ele, că vreau să se ducă la sediu, că voi n-ați răspuns. Că și voi cu hâția la asta mai ușor, că nu vedeți că nu mai auziți soneria? N-am deschis tocmai pentru că nu vreau să le iau. Dar acum o să le plătești tu, popoasa. Ce? Păi nu sunt plătite? Nu. Nu, și plătește cine a semnat. Exact. Bai, bai, pe aici înapoi, că ați greșit adresa, ați greșit tot, ați greșit livrarea, bă! La cel mai mare creier din univers, cel mai mare creier cunoscut de oameni. Așa, așa. Mai zi. De cel mai mare creier cunoscut de oameni de știință și... Hai să trecem la făcut copii, cât mai repede. Să vedem pe Eco ce sex are, să știm ce comandăm, nu? Capule! Bravo, agent Poponeț! Te felicit că l-ai făcut să vorbească! Nu el l-a făcut șeful! Arestatul a confundat cu un aurolac de la groapă, că... pute exact ca el și s-a lăudat cu ce-a furat. Că și morfașii îi fac pe deștepți între ei. Dar asta nu diminuează cu nimic meritele agentului în rezolvarea cazului. Încă o dată, bravo, Poponeț. Vă mulțumesc, șef, vă mulțumesc. Vreau să vă întreb, acum nu se dă și o primă pentru rezolvarea asta? Ba da, Poponețule, se dă, dar o să-mi o dea mie. Că eu am gândit minuțios strategia asta, că te-am trimis în arest să-l interoghez. Dar stai liniștit că-ți dau și ție o bere, bă, băiatule. Oh, dar ce drăguț sunteți, da. Bine, atunci mergem să o bem? Mai întâi du-te și scoate jegul ăsta de pe tine, bă. Păi fi eu nostalgic, dar nu vreau să zic că petenții că suntem o secție de nespălați. Păi da, da, o să dureze nițel până... Dar stai liniștit, bă, că nici prima nu se acordă de pozi pe alta. Durează până mi-o aprobă. Chitră, că asta ai ajuns. Văd că tot banul grămadă transformă oamenii în pupeze. Ce tâmpeni am spus! Da. Pentru un simplu minaj merge și acțiune. Doruleți-o mort, de la acțiune puteți fața. Dă-i una, arde și acțiune. De ce mă profiți? Nu stii cât mișcă, că i-a dat... Păi i-a dat, dar n-avea legătură de ce să-i dă. Păi nu e că e off the record! I-a dat-o off the record! Deci după ce i-a dat, o secundă jumate a mișcat, a fost viu și tu trebuie să profiți din cuvânt, adică atunci. Da, gata. Până nu-i trece. Și acțiune. Mă arunde, hai. Trebuie să fie voltat. Da. Nu, șeful, cum să pot eu? Eu am fost într-o misiune undercover ca să îl prind pe borfașul de la... Am fost să-l prind pe borfașul ăla de la groapa cu gunoi. De gunoi. Cu gunoi. De gunoi. Poponețule. Iar am s-o pun. Strategia lui Sofia. Știu că ți se pare SF ca o blondă să aibă o strategie, dar ne dă misiuni la adrese greșite ca să le ratăm, să ne facem de rahat. Dar mie nu mi-a dat adresa greșită. Încă, că a început cu mine, dar o să ajungă și la tine, pentru că vrea să te discrediteze, să te faci de râs. Tu ok? Și ce trebuie să facem? Că am uitat subiectul discuții. Tu trebuie să formăm o echipă. Trebuie să facem front comun împotriva sabotajelor lui Tartulița. Poți să fii un pic mai explicit? Ah!
cuțit. Mamă, ce mișto e. Băi, pupăsă, dacă ai fi cumpărat-o pe bani din magazin, aș fi înțeles să te uiți așa acru la ea, dar odată ce ai primit-o moca... Bă, gogoașe, uite, ca să înțelegi și tu, ce? Îți dau un exemplu. Ce? Să zicem că o parașută îți promite o șpagă de 1000 de euro ca să o bagi în film. Măi, ce bă, că poate te aude Ema? Și în loc de 1000 de euro, îți dă doar 100. Păi nu le arunci, mă, în față. Tu, pupăsă, să arunci 100 de euro? Nu iau, mă, că piatule, el... Ah, vezi, doamne, vezi, doamne, pe cine ai îmbogățit, ți-ai risipit resursele aiurea pe... Știi ceva, ia, hai, sictir ofticosule. Și ce ai fi vrut să-ți dea, mă, o motocicletă? Nu o motocicletă, gogule, o motocicletă, să-ți dat o mașină, mă! E vorba de patronul ăla de la fabrica de biscuiți pe care l-am ajutat eu în campanie. N-am dat de pomană electorală biscuiții de la el, ați uitat? Bă, pupăză, el te-a ajutat pe tine, că ți-a dat biscuiții moca. Dacă ar fi fost să cumperi pomană electorală, ar fi primit alegătorii doar promisiuni de la tine. Da, și prost am fost că n-am făcut așa. Că nici măcar nu m-au votat nerecunoscătorii. Ar trebui să le cer înapoi tot ce le-am dat. Mai aveți adresele lor? Și mi-ai zis că ți-a dat bicicleta asta, moca, mă, și nu ți-a cerut banii pe biscuiți. Că te-a sponsorizat degeaba în campanie. Bă, nu mă sponsorizat degeaba. Că i-am făcut reclamă la biscuiții aia de rahat. Cu rahat. Nici măcar rahat n-aveau. Păi dacă nu dădeam eu la mii de oameni, n-aveai vânzările pe care le are acum și mergea el cu jeep-ul. Apropo, jumătate din el e al meu. Ha, păi iau o păză de bonfire, pupăză și tăie. Da, am uitat că nici de aia n-ai bani. Lasă-mă că-ți dau eu. Dar ce faci tu cu jeep-ul? Că n-ai bani nici să umpli rezervorul de lichid de parbriz, dar apoi părat de benzină. Ce simpatic ești, parvenitule. Ia uite, mă, ce s-a opticat. Băi, are dreptate, mă. Lasă-o și tu mai mole, că dacă o ia pe arătură, tu îi plătești tratamentul. Noi, în loc să-l ajutăm, tu pui sare pe rană. Ce am zis? Da, șefa. Poponețule, fugi repede la arestul capitalei, că trebuie să aduci aici un arestat. Dar să nu spui nimănui că e persoană super importantă și emisiune top secret, iar. Am înțeles, mă duc să-i spun lui Chiorete. Bă, tu ești surd sau idiot? Ți-am zis să nu spui nimănui. Din afara secției, dar lui Chiorete trebuie să-i spun. Că e partenerul meu, cu el mă duc să-l iau, nu? Dar cine a zis, mă, că te duci cu Chiorete? Chiorete are altă misiune. Păi, șefa, nu vă supărați, dar e periculos să asigur eu singur transportul unui arestat așa important. Pupănețule, dacă ești fricos, nu trebuia să te faci polițist, trebuia să te faci iepure de câmp. Hai, executarea, că acum sună șeful să vadă dacă s-a făcut transferul. Vrei să-i spun că ți-a fost frică? Că eu de-abia aștept. Da, știu. În sigur. Ha. Aoleo, nivelul ăsta l-am făcut acum 15 ani, băi. Tărnicosule, lasă joaca. Hai să mergem, că ne-a trimis șefa să-l aducem pe un arestat de la capitală. Mie nu mi-a zis nimic. Păi nu ți-a zis e că... M-a trimis numai pe mine, ca să rup eu gâtul, poate, poate, știi? Dar azi mă trimite pe mine, mâine o să te trimită pe tine. Adică ne elimină pe rând. Ai uitat ce ți-am zis? Trebuie să fim uniți, mă. Bine, dar în drum ne oprim, că am și o combinație de care mi-e bani frumori. Știu, combinație. Bă, combinația e după misiunea oficială, da? Păi, misiunea oficială e pentru tine, mă, pentru mine nu e. Pe mine mă e după tine așa, ca să-ți păzesc fundul. Și fii atent, dacă vrei să-ți păzesc fundul, faci cum spun eu, ai înțeles? Bac, bac, bac. Bine, mă, hai, o luăm în grup, hai, lasă ăla, hai. Nu, îl iau cu mine. Hai, hai. Ce pupăză de ești așa furios? Ai uitat să mergi pe bicicletă? Trebuie să mergi pe bicicletă, mi-am luat amendă! Te-a luat radarul! Tinere, bă, ce glume de parvenit ai, Vandame! Ai, mă, că am zis eu să te mai destind un pic! Zi de ce ai luat amendă! Pentru că n-aveam echipament complet! Cască, vestă reflectorizantă, ochi de pisică... De ce nu ți-ai cumpărat, frate? Că n-am bani? Că nu mi-ai dat tu partea de câștig care mi se cuvenea? Dar lasă, lasă, cu ochi de pisică mi-au gratis, că o să-i scot pe alu' nevastă. Mă, nu te mai infoia așa, că-ți plătesc eu amenda. Ai grijă să nu iei câte una în fiecare zi, da? Nu mai iau niciuna, că-mi bag picioare în ea și o vând, gata. Serios? Păi, hai că pot o cumpăr eu, mă. Ce idee excelentă, mă, Fantame, că tu ai cea mai bună condiție fizică, ești un atlet de săvârșit. E păcat să nu te menții în formă, sub forma asta, adică... Bun, pupăză, lasă linguceala,
Că întâi vreau să dau o tură cu ea să văd dacă e în stare bună de funcționare, da? Da, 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 dă-mă, dă câte vrei tu, care e plinul făcut. Glumeam și știi, ca să te mai destin puțin, caz că iei vreo amendă. Bine, tu nu iei nicio amendă, ne? Hai, pa! Oricum, da, pa! Mamă, ce tâmpit sunt! Mai bine cerem un avans ca garanție, că așa se predau bunurile. Dacă mi-e singur, pe bune, și dacă se întâmplă ceva, nu pică prost toată secția. Asta era o misiune cu grad ridicat de risc, la care trebuia să participe minim doi agenți. Ai dreptate, iubire, dar da, m-a luat valul de oftica pe care o am pe el. Auzi, te rog, te duci să-l ajuți, te rog frumos. Mă duc, dar ce scump. Și promit că de seară mă revanșez. De seară, nu cu blondo. Cum a fost, Vandale? Păi nu că merge super. 15 viteze, tu-ți dai seama? Păi nu s-a inventat mașină cu atâtea. Hai, dă banii, că ai zis că dacă e ok, eu o cumperi, hai. Stai așa, pupă, să nu te repezi, că are o mică hibă. Ce vorbești? Când s-am dat una, merge o hibă. Ai, ai făcut tu ceva ca să poți să scazi prețul, hă? Avea dreptate, nevastă, dacă ai devenit mai chitră decât mine. Adică, exagerat de econom. Ce ai făcut? Ce ai făcut, mă? Noi am făcut nimic, mă, nu te mai repezi așa. Doar că să lasă așa în jos tot timpul. Aha, păi stai, mă, că aia nu e hibă, mă. Trebuie doar puțin strânsă. Unde ai pus-o? E acolo, la ușă, că avea roțile murdare și am zis să nu fac mizerie pe aici, păi, în casă. Trebuie să păstrăm curat. Lasă-mă că o rezolvi imediat. Ah, te-am crezut că e ceva, dar nu e, mă, e... E... Dar nu e, mă. Adică nu e aici. Cum nu e? E acolo, la ușă. Păi, e acolo, la ușă. Nu e la ușă, aici, acolo. Aici, după colț. Pupăză, ne fură bicicleta. Ne fură bicicleta, frate. Vandame... Vandame, lasă minciunile. Ai dosit-o tu undeva ca să nu-mi dai nici banii ăștia cum nu mi-ai dat nici pe aia de la loterie. Chitră ce ești! Dar ce zic eu, chitră, mă, că asta-i deja coție! Hoțule! Hoțule, te reclam la poliție, gata! Stai, mă, lasă poliția că-ți dau banii pe ea, fiindcă dracu de bicicletă. Na, 500. 500? Păi atât faci, mă, bicicleta aia, 500? Da, cât face, Popoză? Ce-ai dat-o vreun ban pe ea ca să știi cât face? M-am uitat pe net ca să știu cu cât o vând. Plus că are și valoare sentimentală, mă. Valoare sentimentală? Ce valoare sentimentală, mă? Ce, ți-a dat-o gagică ta sau ți-a dat-o țiriac din colecția lui de atelaje? Exact. Că patronul de la fabrica de biscuit sigur o să ajungă ca țiriac. Că la cum vinde o să fie miliardar. Și valoarea cadoului de la el va crește odată cu valoarea lui, adică omului. Zic cât vrei pe ea că m-am săturat de aberațiile tale. 1500. Că era cu 15 viteze. 100 de lei viteza. Ce e așa greu? Tu chiar ești napan? Nu sunt eu napan, tu ești napan, că nu vrei să-mi dai partea din câștigul de la loterie. Na, mă. 500? 100. Așa, mă. 1500, nu 10. Păi nu ți-am mai dat 500 înainte? Păi și asta-i mei. Păză. Hai, mă, că pun eu de la mine, poftim. Na, ești mulțumit? Ho, căpșunicu, durere mare! S-a întâmplat o nenorocire, am pierdut arestatul. Poponețe de vină, dă-i pe el! Nu poți, că nu era cu mine, am ridicat singur arestatul. Păi de ce? Da, jen! M-am dus la capitan, am așteptat vreo jumătate de oră, bestia de poponeț n-a apărut. Și aia de la capitan a început să-și rotească ochii așa spre mine, s-a uitat ca la ultimul fricos, care n-are curaj să ridice singur. Arestat. Păi și cum l-ai pierdut, Chiorete? Păi, de fapt, nu l-am pierdut, am fost atacat un cagulat, lovit fulgerător la ceapă și la șane și a fugit. Nemernicu! Nu, nu, nemernici! Că și scârba a stat arestat. Putea să nu fugă cu ăla, nu? La hiena de poponeț mă refeream. Că sigur el e cagulatul, că de-aia n-a apărut. Ca să poată să pună la cale toată nemernicia asta, să te înfunde. Aoleu, mă, căpșunico, tu e sigură de ce zici? Da. Mă, mă, tu ai luat bicicleta? Da. Am vrut să verific dacă ajung la birou mai repede cu ea, decât cu transportul în comun. Super! Păi și de ce nu mi-ai spus, mă, și mie? Că
ca să nu-mi cer bani. Dar stai liniștit, o să-ți dau. Că vreau să o cumpăr eu. Că m-am super descurcat în traficul ăia, știi? Plus că dacă pedalez, mai și dau jos din o senză. Este deja 1500. Cât? Păi are 15 viteze pe Google. E 100 de lei viteza, că așa se vând bicicletele. Da, bă, dar nu mai e nouă. Și orice produs scos din magazin își reduce prețul la 50%. Îți dau maxim 700 pe ea. 1000. Ultimul preț și nu-ți iau din viteză. Bine, mă, dar știi ce? În banii ăștia îmi iau un antifurt. Că vreau să o protejez împotriva hoților. Da, ia, da, corect, corect. Avem unul printre noi. Cine mai eu? Nu tu, mă, Van Damme. Păi nu mi-a luat din banii de la loterie. Adică nu mi-a dat. Bine, du-te și-a mea antifurtul. Că am treabă, trebuie să mă duc la birou. Da. Și vreau să pedalez pe biclă. Așa, mă, să pedalez. Uite, deja ești mai suplu, mă. Opa! Ce avem noi aici pe poză? O bicicletă! Scoate banii imediat că te omor! Dar e, mă, păi n-ai zis că vei biclă! Nu, ia-o, că ai plătit-o! La revedere! Nu, pupăză, nu, că eu nu fac afaceri cu excroci. Ai palmat-o tu repede acolo când era la ușă ca să poți să mai ai bani încă o dată pe ea. Păi nebun, am palmat-o nimic, a fost la gogoașă, întreabă dacă nu mă crezi. A luat-o și el o tură, mă, ca să mai slăbească. Cred că e invidios pe corpul tău. Bă, știi cum e asta? Marfa vândută nu se returnează. Ai cumpărat-o, ia ta, felicitări, ai făcut o afacere foarte bună. Bravo, Van Damme. Stai, mă, așa. Da, mai vrei încă o dată. Felicitări, ai făcut o afacere foarte bună, Van Damme. Hai, mă, că o iau, fierara dracu, de bicicletă, o iau. Nu, ei, tu. Îmi cumperi un antifurt, că vreau să o protejez de hoți. În special de tine. Bine, mă, o să-l trimit pe Gogu să cumpere, că eu nu mă pricep la chestii de-astea tehnice. Dar auzi, îi împrumut și lui Bicla ca să se ducă cu ea. Să-l momim, mă, și pe el ca să ne facă serviciu, că e gras și trebuie să meargă și el cu... Înțelegi? Ok, să se ducă cu Bicla. Păi, dar cum? Nu se duce el sau cum? Hai, mă, ce faci? N-ai plecat? Gogule, auzi, nu te duci tu, mă, să iei antifurtul ăla, că tu te pricepi mai bine, mă, și îți dau eu banii când vii, normal. Păi nu mă duc eu? Crezi că te duci tu, că cumva, adică, știi, e ca și cum ai face mișcare când te duci tu. Păi ce, nu fac eu mișcare? Da, ia uite, că ești și tu, ești și exact ce trebuie. Este, frate. Și fac când am ajuns acolo, tocmai el ridicase chiorete. Nu l-a ridicat niciun chiorete, chiorete era aici cu mine. Nu se poate, pentru că noi am văzut cu ochii noștri numele lui scris pe ordinul de ridicare. Păi l-ai văzut, poponețule? Că l-a falsificat nemernicul care l-a făcut scăpat pe infractor. Special ca să-mi înfunde mie iubițelul. Și cine ar avea, mă rog, vreun interes în acest sens? Voi! Și ați mai luat și bani ca să-l lăsați pe ăla să scape. Dar n-am făcut și fa așa ceva, vă jur! Avem și alibi. Când drum spre capitală ne-am oprit la o combinație cu niște băieți. Bă-te un titlul! Ce vrei, mă, decât complici cu arestatul, mai bine e o amendă acolo. Păi nu e doar amendă nici în cazul ăsta. Că din cauza voastră s-a întâmplat evadarea. Că dacă erați acolo, nu se întâmpla. Așa că mișcați repede și dați de urma infractorului, că altfel ajungeți comunitari. Dar nu polițiști. Mai danezi fără servici. Bă, numai din cauza combinațiilor tare idiote. Plec. Mă, șofico, mă, tu ești puțin complet inconștientă, scuză-mă expresia, dar sunt extrem de surexcitat. Mă, dacă se află la centru minciuna? Stai, mă, liniștit, că nu se află, că încă nici nu se știe că l-a evadat. Te acopăr eu. Cum? Cu fusta? Vrei? Doamne, apără-și păzește, ăla ne-a fugit de sub nas, ți arde de măscări! Dar ce-are, dragă, ne mai destresăm și noi puțin, ca să gândim limpede! Alo, trăiți, domn chestor? Dacă a ajuns arestatul la secție, normal că a ajuns șeful, o să trăiți! Normal că a ajuns? Șofico, ce-i cu tine, nenică? Calmează-te, iubire, că tocmai l-am trimis pe Poponeț și pe Pâine Multe după el. O să îl aducă ăștia. O să îl aducă pe dracu,
să-i pieptene, că ăștia împreună formează echipa Tantălău și Gogomanu. Maxim ce prind ăștia ori să prindă un mucegai. Bă, dacă nu se prezintă singur infractorul, ăștia o să vie pe el cu mâine în buzunar. Ia că așa. N-am crezut niciodată că pot să fie atât de inconștientă. Inconștient ai fost tu, în primul rând, că ție ți-a scăpat de sub nas. Ai pus punctul pe ei și trebuie să-mi asum, să-mi asum, nenică. Ce faci, dragă? Îl sun pe Don Chesor și îi spun verde în față, bărbatește, că am fost un bou și am scăpat infractorul. Aia fac. Doamne, iubire, dar nu puteam să te las să faci o asemenea tâmpenie, că ajutorul de șomaj e mic. Ce s-a întâmplat? Mi-a furat bicicleta! Din fața magazinului! Exact când trebuia să plătesc și să cumpăr antifurtul în mijlocul zilei, mă! Băi, nene, băi, în ce țară trăim, îți dai seama? Păi dacă nu m-au ales pe mine președinte, așa le trebuie! Du-te, du-te la poliție și reclamă furtul. Că dacă nu-l reclami, înseamnă că încurajezi infracționalitatea și poate să te acuze aici de complicitate la furt. După care îți bagă o crimă, chiar și violul tatăl de trebuie să printești ceva. Și nici nu te-ți pericol. Pune-mă bicicleta. Bă, Van Damme, bă, în ce țară trăim, mă, frate, tu-ți dai seama? I-au furat bicicleta lui Gogu. Ce, mă? Păi n-ai zis că-l trimis să-i antifurt? Nu i-ai dat bani, a? E, nu i-am dat eu bani, nu i-am dat eu bani. Păi dacă i-ai dat, atunci de ce? I-ai dat bani și nu l-a luat. Atunci să plătească bicicleta, inconștientul, că prostia se plătește, da? Stai, mă, că l-a luat, mă, l-a luat, da. I-a tăiat hoțul lanțul. Ce-a făcut? I-a... Și săracul, mititel, el n-are nicio vină. Uite, chiar acum s-a dus la poliție ca să reclame incidentul. Auzi, ce? Eu zic să nu vorbești cu el despre asta, pentru că și așa e super stresat și mai rău îi faci. Lasă să-și facă poliția treaba, că poate o recuperează și în felul ăsta evităm și scandalul și stresul. Crede-mă că eu știu cel mai bine cât de rău îți poate face stresul. Noi știm și mai bine, pupăză, că ne stresezi cu chitroșenia asta ta de 25 de sezoane. Eu și pot mai mult. Nici un informator nu știe nimic. Am umblat o București, parcă a intrat în pământ. N-ai intrat în pământ, ai intrat în arest la noi. L-a prins Chiorețel. Cum l-a prins Chiorețel, care nici nu știa cum arată? A, că ziceai că nu l-a ridicat el. I-am arătat o poză și l-a prins cu paranormalele lui. Ce vorbe? Și unde e? Cum unde e, mă, în arest? Ia du-te și uite-te tu mai bine, hai. În arest e doar Chiorete și e leșinat. L-or fi supra-solicitat paranormal. Aoleu, aoleu, arestatul a evadat iar. A profitat de faptul că avem încuietoarea defectă, l-a lovit pe Chiorețel al meu în cap și a fugit, că de-aia e Chiorete leșinat. Băi, gândiți-vă cum drege în busuiocul, că dacă se află la centru, că avem încuietoarea defectă și de-aia evadat ăla, am pus-o, ne desfințează secția. Și eu ce să fac? Să faci ceva! Ce-ai de... Adu apă! Ha, dă înapoiat-o poliția, ia! Tu erai, dragă? Pupă, să ți-ai luat bicicletă? A, nu, nu, am primit-o cadou, că eu nu merg pe așa ceva, că nu vreau să-mi stresez hemoroizi. Vreau să-i las așa liniștit cum stau ei. Dar ce frumoasă e! A, și bicicleta e... Da, auzi, dar nu mi-a vins mie? Că eu de mult voiam să-mi iau una, ca să mă plimb prin curtea Cotroceniului, să vadă electoratul, că sunt un consilier ecologist. Nu, nu ți-o vând, pentru că vreau să ți-o fac cadou. Că doar ești prietena mea, nu? Și poate chiar mai mult decât atât. Pupăză, nu pot să o iau gratis, mai ales că știu în ce situație financiară ești. Dacă nu dau banii pe ea, nu o să am parte de ea, că poate cine și mi-o fură cineva, Doamne ferește. Stai, da, să dau banii. S-a întâmplat în țara asta multe lucruri. Lasă că te ajut eu. Mersi.
Ah, gata, s-o călărești. S-o stăpânești călărită, s-o stăpânești sănătoasă. Poftim. Mersi. Auzi, dar Emma este? A, Emma nu, nu. Să-i spui să vină la cabinet ca să îi mai fac o evaluare, da? Da, da, da. Hai, da, pa, da. Pa, pa! Păi urcă, adică lasă, stai să-ți deschid ușa ca să nu strici ceva pe aici. Mersi. Ia uite ce bine stă cu două roți care se învârsă. Păi și nebun? Am scăpat de corpul delict? Și am făcut și bani. Ah, sunt genial. Uite, norocul că a fost inspirat și mi-a făcut un selfie cu ea, că mi-a trag. Na, și v-am făcut și vă un print, așa poate o găsiți mai repede. Foarte bine, foarte bine. Hai că o să încercăm să ți-o găsim, te anunțăm acum. Că o să o băgăm și pe net și o să căutăm și după aia în târg. Hai, succes, o găsiți. Vă las, că am o grămadă treabă. Du-te, du-te, da noi. Păi... Ce urât e ăsta, măi, ochi? M-am gândit cum rezolvăm beleaua cu evadatul. Cum? Facem un raport în care scriem că evadarea s-a produs în afara seției. Ca să scoatem beleaua de aici, dintre noi, și să o mutăm înapoi afară. La Chiorete, adică că el l-a adus. Ai înțeles? Da. Păi aia, apucă-te și scrie! Că eu mă duc până la... Teo. Bravo, mă, adică eu să muncesc și tu să te duci la gagici, mechere! Păi stai, mă, că mă duc să o rog să... Să ce? Să ne ajute să facem profilul psihologic al hoțului de biciclete. Ca să știi și noi pe cine naiba căutăm, nu? Bine, mă, du-te că muncesc eu! Iubire? Hai că m-am tirat un pic de la serviciu și am venit până la tine. Auzi, stai un pic, că te sun eu imediat. Băi! Ha! Ia uite-o, bă! Nu că ai și noroc. Ce bine să ai sculeia, să vezi ce. O rezolv eu pe asta acum, ha? Tot e acolo. Ia vină, mă! Ce? Ia-ți! Mi-ați găsit bicicleta! Chiar nu mă așteptam ca poliția română să fie așa de eficientă și de promptă! Bă, nici eu, dar cred că ai avut și un pic de noroc. Da? Noroc pe care o să-l împarți cu tine! Hai, bă, nu că nu trebuie, mă! Dacă nu trebuie, atunci... Hai, dacă insiști, bă, foarte bine! Hai, pa! Salut! Salut! Ciao! Ia-ți! Ia-ți! Ce e cărmăla aia, stam aici? Ce... Iete! Mi s-a găsit bicicleta, frate, îți vine să crezi? Nu. Auzi, vezi că te-a rugat Valdam ca să-i împrumut și lui bicicleta, că trebuie să meargă până la piață. Dar de unde știe Valdam că mi s-a găsit bicicleta? A, nu, nu, el m-a rugat înainte să s-o fure, mă. S-a găsit bicicleta? Da. Dar te rog eu frumos să ai grijă de ea, să fii cu ochii pe ea, că se fură în draci, chiar și legate. Da, mă, tată, te la o parte. Tată, eu te știu. Tu unde te duci, bă? E, am treabă. Cum adică unde te duci, bă? N-ai zis că se duce la piață? A, da, da, la piață, da, nu mi-a zis la care piață, mă, și eu vreau să-i dau și eu ceva, ca să-mi ia și mie ceva de la piață. Că piață, mă. S-a întâmplat în afara secției, șef. Așa e, șef. Ai evadat? Dă să vezi scorta mea. Ce bărbat, bă, să sacrifică pentru șef. Șef, nu este vina lui. Este vina ăstora, că l-au lăsat să facă transferul singur. Așa, mă? Șeful, noi am întârziat doar puțin. Dar din cauza lui ăsta, să știți. Păi atunci o să vă întârzie puțin și nefurile, bă. O lună, două, fără număr. Da, șeful, eu n-am nicio vină. Că eu nu eram în misiune. Misiunea i-a dat-o șefa lui. El a stat după mine doar așa ca să merg după aia cu el. Da, da, confirm, așa e. Da, păi atunci o să preia amenda ta tot poponeț. Chiarete la tomograf. Sofica, îl însoțești că mi-ai zis că e confuz încă. Da, șeful, să trăiți. Să trăiți. Hai, Chiarete, hai, hai. Mamă, tu plătești amenda. Ba, tu o plătești, că adică salariu. Că tu ai făcut bani, da? Din cauza ta mă întârzia ca să faci tu bani. De ce ai bani? Hai! Da, bă, da, da, ăștia sunt banii mei. Ție nu-ți dau nimic.
Puternicosule, da. Tu ești inconștient ca de obicei. Da, de ce să fiu inconștient, a? Că raportul cu mutarea evadării în afara secției e scris de mâna ta și e un fals și e semnat. Și poate vrei să-i spun lui șef. Deci de ăsta mi-ești bă, jigodie. Așa, mă? Și mai ziceai că suntem un cuplu, o echipă, nu? Scârbă! Ce scârbă? Că trebuie să fim un cuplu și o echipă și la bine și la rău. Adică și când câștigi tu bani și când eu amenzi. Hai, fă bine, scoate un avans la salariul ăla. Hai, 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 de acolo, știu eu. N-am hai, una mersi. Mie, una ție. Bravo! Mi-a făcut plăcere să facem afaceri împreună, zău? Da. Mi-au furat-o din scala blocului. În ce țară trăim? Da, și mie din fața magazinului. Pă bune, o nebunii cu aceștia de biciclete. Trebuie să pui câte 10 lanțuri ca să știi că rămâi cu ea. Ia auzi. Ha! Asta e bicicleta mea. Uite. Nu. Asta e a mea, că eu am cumpărat-o. Popăză. Da. Tu mi-ai furat bicicleta ca să poți să mai vinzi odată? A, nu, dacă nu eu am luat-o. Gogoș a luat-o, nu eu. Care Gogoș ce fă? Te mi-a adus-o Poponez, că el mi-a găsit-o. Ia stai, Gogole, de ce ți-a adus ție Poponez lucrul meu? Cum lucrul tău e lucrul meu? Că eu am cumpărat-o primul. Nu, eu am cumpărat-o primul. A, o păstrează cine a dat mai mult. Eu am dat 500, da? Da, eu am dat 1000. Și eu am dat cât voi doi la un loc, adică 1500. De ce bicicleta mea s-a primit? Nu, eu am cumpărat-o de la Popăză, rămâne la mine fix. Bicicleta mea, am cumpărat pentru că eu am cumpărat. De ce ne certăm noi ca proștii? Când vinovată e afară pe terasă? Popăză! Hai, Popăză, curaj! Trece, trece, că avem ceva de vorbit. Iată-ne, mă, banii excrocole, banii tuturor! Ce? Aaa, banii! Păi da? Ce nu ziceți, mă, așa, imediat! Ia, stai! Prima tu fiști mai sportiv! Ce-și mai nu de recuperat! Ovos, dealui deal și vale, Mă tai, până moare, ofo! Ziceți, mă, vincinosule, că te-a lovit ca să-l vadez. Vrei să mă înfrunzi? Te-a pus procurorul ca să poată să mă acuze și de atac asupra unui agent și de evadare. Eu? Să poată să mă ție mai departe în arest. Okay. Oricum trebuie să mă elibereze, pentru că nu au găsit probe. Mă, de te vrea cu că te... Și noi am zis, ce șef, aș pătrânsa n-am acum o contrazice, da? Și de ce ai fugit, mă rog frumos, dacă tot urma să fie eliberat, aud? Nu am evadat, am fost răpit de cineva care vrea să-mi închidă gura. Noroc că ne-am întâlnit cu patrulul și mi-a dat drumul. Ha? Vezi că a avut și noroc? Acum intră mătăluță fumușel singur în celulă ca să capeți circunstanțe antenuante. Că te-ai predat, deh. Și ce spor îți dădea ăștia că ai evadat, ți se șterge că te-ai prezentat singur la celulă. Și cu lovitura cum rămâne? Cu lovitura? Vai ce era să uit. Acum sunt închid, nenică. Că de lovit singur tu m-ai lovit, că n-aveam cum să leașim. Ca vouă așa, singur. Ia mă. L-ai prins? Cum ai reușit? Ha! Cu paranormale! Bravo, mă! Șeful merită o primă! Corect, dar i-o dai tu, în natură, că ție ți-a salvat pielea, nu mie. Păi și poți să-i o dau acum pe loc, ca să arătăm că poliția română își recompensează agenții merituoși prompt și consistent. Normal! Și atunci... pași pe covoraș, că nu e deontologic să-ți vezi subalternii goi. Hai, pe cu curaj! Chiar ești voierist, n-ai acasă televizor? Pune-ți mă ta o casetă cu Giolgă, cu ceva. Hai. Nu s-aprinde! Hoțule, dă mai tare că vin la tine acum! Și mai repede că vin și eu la tine și după aceea îți iau eu lumina! Ia, de ce cuvinte să executăm un călăr tata pe el de băiat și nu zice nimic? E tăcut ca un pește. Da, tăcut e, silențios e, dar eficient nu e. Da mai repede și mai tare. Hai mă, bagă. Ce zici, mă, că nu înțelegem? Strădește-te, bă, mai mult, că nu ți se nimic, nici vorba, nici fapta. Băi, Gogule... Mie milă de el. Hai să-l ajutăm un pic. Da, și ce vrei să faci? Să-i dau o energie, mă, să-i dau un impuls, că așa sunt prieteni. Să-i ajută între ei, așa. Hai să-i dau, zi-i bine, zi-i bine. Zi-i bine, hai, bază. Zi-i bine, cu tatătura, că nu pricepe nimic. Bază,
poți să bagă motoare la picioare. Că acum dacă ești hoț de bicicletă și hoț cu prietenii și hoț în general, trebuie să înveți să te tirezi repede, mă. Că așa scrie în fișa postului la hoț. Ia! Băi, nu mai scutura capul așa, că stropești cu transpirație generatorul. Și strici. Da, vrei să transpiri din apădeță? E, lasă-mă că te ajut eu. Ia fi atent. Ia uite, ia uite. Are balta pește. Ușor cu muști, ușor cu muști. Hai că-l găurești. Pupăză, el te-a ajutat pe tine, că ți-a dat biscuiții moac. Moaca! Nemernicii, ca și bestia asta te-a arestat. Putea să nu fugă cu ăla, nu? La hiena de poponeț mă refer, că sigur el e coagulatul. Coagulat? Ce ai să face VHS-ul? VSH. Da, am reușit să-l închegăm. Ca să arătăm că poliția română își recompensează agenții respectoși, prompt și grandios. Marmar? Păi nu e grandioasă treaba. Păi grandios e tot consistent. Grandios. Grandios. Astăzi am făcut o lată cu agulat. Aia e grandios pe dos. E grandios. Cu agulat și grandios. Aia e ceva mișto. Grandios, atenție, liniște. Și consistent. Pași pe coboraș. Că nu e deontologic să-ți vezi subalternii dezbrăcați. Hai, bre, du-te la un film. Ce, n-ai acasă televizor? O casetă cu Giorgău? N-ai vreo casetă cu Giorgău? N-ai mai tare pe acasă vreo casetă cu Giorgău? Recitându-ți apără. Cursantelor. Sau mai rău, să ne trezim cu protecția muncii pe cap, pe capul plin de tencuială? Păi dacă ți-e spasă mai mult de cursante decât de copilașul tău care o să inhaleze mucigai! Păi mă, nici măcar nu ești grabită și lucrarea o să dureze câteva zile. Asta numai dacă mă ocup eu de lucrare.
Hai mă, lăsați-mă pe mine, că mă pricep la muncitori. Eu știu cum să pun problema. Vreți să aduceți vreunii care vă iau bani și vă lasă cu ochii în soare? Sau, mă rog, în tavan? Vreți să aveți tencuială și mucegai în pupile? Și ce, bă, pe tine nu se păcălească? Le-o fie frică de tine. Ai și față de fioros. De chitros cred că ai vrut să zici, Gogule. Exact. Adică mă știu toți, mă, că sunt cumpătat. Da. Eu o să le dau banii la finalizarea lucrării, ca să aibă interes să termine cât mai repede. Eu o să le iau materialele ca să nu ne țepuiască la presă. Și să vă coste un mic ca toată, mă, să vedeți. Uite, și dacă nu vă convine, nu dați niciun ban. Și văd eu cum îi plătesc. Îi plătești la turopopa sau cum îi plătești? Ți-a așa dragă, vrei să te bași tău? Hai să iei zi, nu te sfii. Vrei să aducă muncitoare de alea cu bidoanele de vinarom, atâta, și cu craci până în gât, să nu le mai trebuiască scară? Zi, de astea vrei, de astea vrei? Mă, Berești, nu vreau nimic. Vreau doar să se facă lucrarea asta cum trebuie. Vrei să se facă lucrarea cum trebuie și dacă nu poate el, care are probleme de erecție, te bași tu, nu îl ajuți tu. Nu mai am nicio problemă și mă ocup eu de tot. Aprobă-mă ca să te liniștească ăștia doi. Bine, bă, bine, aprob. Dar de la mine nu vezi niciun ban. Până nu mi-aduci documente justificative. Ok, boss. Tu mai la asistente, pintolată, stă gândul. Exact cum a zis spumă asta. Ce are, bă, asta? De ceva vreme nu mai în spume. Wow. Vă să nu fie chiar însărcinată pe bune, mă. Că de obicei gravidelor nu le convine nimic și li se pare că le înșeală bărbatul cu tot ce mișcă. Nu de asta, dar dacă e însărcinată, n-are voie să se nerveze, că se stresează copilul. Tu de unde știi, poza? Păi n-am eu copil. Păi nu știu eu, bărbaia e mare acum, m-am ocupat eu de creșterea lui, de educație, ce nu știu eu, toate etapele, când copilul se... Să rămână, tanti. V-am sunat să vă spun că cu mătruța graviduța stă în condiții improprii. Că ni s-a spart o țeavă și am făcut igrasie. Și sporii de mucegai pot afecta fetusul și pierde sarcina. Aolea, păcatele mele! Păi și de ce nu remediați problema inconștienților? A, eu vreau, dar n-am bani. Păi ce e, mă, lupa, n-am, că a câștigat o căruță de bani la loterie. Nu vrea, bre, să dea, că zice că e casa mea și nu poate să facă investiții acolo unde nu e proprietar. Ah, firar pielea lui de chietra. N-ajungeai tu, acum vă făcurați doi? Eu nu mai sunt, bre, că n-am cu ce. Bine, bre, mie locul ești dau eu. Dar rezolv treaba rapid. Ce rapid, bre, Intercity, TGV. Mă mișc ca treburile alea japoneze. Ce zi mai, viteza luminii. Deja sunt la matale ca să-mi dai banii. Uite, uite-te pe vizor. Nu te vând. Pisica, pisica, nu mai miorlăie aiurea și... Ascultă-mă un pic! I-am zis lui Goku de școala de asistente ca să facă reparația pe banii lui! Adică ca să-și protejeze investiția! Da, păi sigur că da! Că ți-era frică că nu mai vine șeptelul de joiane cu ungerile cât casa! Și nu mai ai tu la aceste beloclezi! Dar ce zic eu beloclezi? Că mai ai puțin și le mulci? Ți-o fi și ție poftă de niște lăptic, nu? Ochii văd, inima cere! Nu e adevărat, mă, pisică, că dacă vreau lăptic, iau de la grabituța mea, viitoare! Hai, mă, Ema, cineva, gândește-te și tu! Dacă ziceam că reparația trebuie făcută ca să nu îmbolnăvim bebele nostru, din viitor, nu, care trebuie să vină, nu mă pune ăștia să fac reparația din banii noștri? Să bagi ei banii, frate, că nu e casa noastră! Sigur, la asta te-ai gândit? Bineînțeles că la asta m-am gândit! Păi, altfel știam eu să-ți dau explicația asta acum? Să investească Gogu și cu Pupăză, că ei sunt proprietari. Sau dacă nu, să ne-o doneze nouă și investim noi, frate. Vreau! Îi convingi? Hai că dacă îi convingi, îți iert toate păcatele. Mă zic că stai așa, că nu e chiar așa ușor. Eu zic să mai așteptăm un pic până apare bebele și sigur o să îi nebunească de cap cu orăcăitului. Și ăștia ori să se mute în altă parte, într-un loc cu verdeață, ca să poată să doarmă liniștiți și ne lasă nouă casa. Corect! Hai să facem copilul mai repede! Aici! Stai, mă, muzică! Stau! Nu mă gândi! A ordonat tanti să mă ajutați la reparație. Noi? Pupăză, cred că ai greșit adresa. Păi noi suntem secție de poliție, nu firmă de construcții. Na, n-am greșit cu nimic. Domn Chestor și cu tanti o să fie nașii copilului Emei. Și în calitate de părinți spirituali, trebuie să se ocupe de buna creștere și dezvoltarea bebelușului.
Credeți voi că acesta poate crește bine în igrasie? Sau că acesta se poate dezvolta normal în timp ce-i cade tencuiala în pătuț? Da. Da? Da. Mă rog, dacă nu vreți, o să o anunț că ignorați ordinul ei și atunci... Da, băi! Măi, prietene, mă, dar repezite de când îl știu. Cine a zis, bă, că ignoră ordinul? Ha. Da, mă, uite-l, iei pe mușchiu, că el e solid și poate să care materialele. Și pe ăsta să-l ajute. Da, mă, și eu? Da! Ah, nu mai bine! Chiorete, uite ce înalt e! Uite, ca bradu! Păi, urmăză, dar ei pe ăsta nu ai nevoie de scară, mă. Păi, tu știi cât costă o scară? E ce mai 15, 20 de milioane? Tu-ți dai seama, economie? Plus că Chiorete ți-e prieten. El a fost de multe ori la vilă. Știe cum erau înainte pereții, adică o să-ți iasă identic. Aha, ai dreptate. Chiorete, ești fericitul câștigător. Hai cu mine. Mamă, ce fericit sunt. Ți-ar boacă la vreo. Râscapul ăsta în târg. Și dacă ai rămas singură, o să preiei tu și misiunile lui Chiorete și pe lui Mușchiulică. Și o să fugi într-o locație înaltă ca Speedy Gonzales, că tot ai fața aia de șobolan. Hai, pe aici, pe aici, pe aici, hai. Hai, mă, împiedicată. Să bagă-mi vreia scola și tu ajută-ne! O să zică că scade penele al dracu ce ești! Uite-le el! Păi și cine vă mai ghidează, mă? Dacă cădeți virgulă și prăpădim bunătate de materiale, a? Bunătate pe dracu, că ai cumpărat ce era mai ieftin pe piață! Pentru că sunt banii lui tanti pastilatule și eu nu-mi permit să-mi bag joc de economiile unei venerabile pensionare! Hai, iurea! Hai, luat de la depozitul ăla, doar îi câștiga la tombola lor bilete la mare în Grecia. Dar nu-ți face griji, mă, oricum n-ajungi tu în Grecia, că tu n-ai bani nici să te sui în rată până la Giurgiu. Dă-mi-te până în Grecia. Păi da, de ce crezi tu că s-a înscris la tombolă? Ce vrea asta să plece în concediu? Vrea să vândă biletele la suprapreț după aia. Ia, gata mă și ciocul mic, când tanti ne-a dat termen strict de finalizare. Și nu cred că vreți să intrați în penalități cu dânsa. Ce penalități, bă, că nu primi niciun ban? Să rămâi la tătișor! Ai văzut, bă, pupăsă, cum se manageriază o echipă? Când dai un ordin, trebuie să-l perceapă toată lumea. De la el cu țâța în gură până la el cu barbasură. Te-ai făcut bătrân singur. Prostăvanule, pune mâna și muncește de tăie drept. Asta e de echipa ta. Asta e ce-am găsit, bă. Mi-a dat să fac toate misiunile secției. Trage pe mine, zici că-s caldă povară. Păi și ești. Ei, na. Da, nu de povară. Armăsară. Hai mă, Teo, că eu vorbesc serios. Și eu. Bă, bune, m-am săturat de toate persecuțiile scorpii astea. Hai să facem publică relația noastră. Haide mă, că dacă află că sunt iubitul tău, nu o să mai aibă curaj să mă persecute în halul ăsta, mă, că știe că poți să-i faci greutăți. Da, chiar. De ce nu faci tu niște greutăți așa, mă, că merită, mă, că e dusă rău, e cu pluta asta. Am mai avut discuția asta. Crede-mă că e în interesul tău să păstrăm relația ascunsă. Ce, mă, hai, mă, nu ca că... Ca să poți să fac mai mult bine pe viitor, poate interveni chiar și pentru avansare. Am gândește pe termen lung, baby. Păi, dacă află toată lumea că sunt gagică ta, mai pot eu să-ți fac o recomandare? Mai pot eu să pun o vorbă bună sus? Ok, ok, dar grăbește-te cu vorba aia bună sus. Că dacă nebuna mă mai hărțuiește mult, o să cedez psihic și o să ajung la balamuc. Mm-hmm. Nu la întâlnirile cu tine. E, lasă că știu cum să te tratez. E, na. Și n-o să te ajung acolo. Toarnă! Păi cine? Toarnă apă, bău bălții! Sărman! Bune, bune! Ieșa, Valin, ieși-o voi că-mi trageți mâța de coadă! Ce să facem? Ce dragă te-am tras noi de coadă! Ce drum, băi, bune! Ce te-ai vrut, tati, nu știi să înjuri? Că da. El a zis, eu doar am râs! A zis-o el, dar te-ai încurajat-o brăznicia! Corect! Mișcarea mai ruptă că mă târgâi! Nu vreau ca pentru că aș vrea să știi în miroasele voastre de chimicale și de praf! Te-ai face rău la dede! Mișcarea mai ruptă!
Ce mă, e mai gravidă? Păi, domnule, draste, piaptă-ne să știu o ce-s bărbasul, îi țin contoar. Dar chiar și așa, dragă, chiar să ne ții ascunsă vestea mare. Ori nu te-a lăsat Van Damme, e frică că-l punem să facă cinste. S-a făcut chitră și ăsta, nu? Nu e chitră. Nu sunt, mă, sarcinată. Povestea asta cu sarcina e doar în capul babei, dar merge și voi pe burtă, că avem nevoie de ea să ne finanțeze renovarea. Voi, în cazul ăsta, tot ar trebui să faceți cinste, nu? Cine, mă, eu? Am glumit și eu, am glumit! Ah, cu glumele tale. Proaste! Ce e fiară? Ți s-a făcut dor deja de dresoarea ta? Nu mai ai răbdare până diseară? Păi nu o să ajung diseară dresoară. Că s-a întâmplat exact ce ți-am zis, m-a alergat să o fica aia de scorpie. Uite-te și tu, nici nu mai sunt coerent de oboseală. M-a alergat scorpia de Sofica ca pe un câine. Am făcut 10 descinderi, sunt frânt. Dacă nu iei măsuri urgente, o să mă pierzi, că eu o să cedez fizic, nu psihic. Ok, mă ocup chiar acum. Și vii diseară, da? Că te pune pe picioare imediat de ale mele și te legăn până adormi. Hai, pa, iubi, pa, pa. Bună ziua, domn Chester! V-am sunat pentru că expiră evaluarea psiho a cadrelor din secție și trebuie să o actualizez urgent. Vă rog să trimiteți toți agenții la cabinet. Mulțumesc mult! La revedere! La revedere! Și acum stă pe capul meu cât e ziua de lungă, ca să verifice amărâta ta de renovare. Cine ne-a împins să-i zici? Blocajul financiar? Că voi n-ați vrut să-mi dați bani. Eu mă sătură de mămica, mă, frate. Nu mai pot, vă rog, nu mă interesează ce și cum îi spuneți. Numai să plece, mă, de aici, să nu mai văd aici non-stop. Că mă termină psihic. Și după aia vă termină și pe voi. Și dacă nu vă termină ea, o să vă termin eu până vă convinc să o facem să plece. Mă, pupăză, spune-le, mă, gabărilor, să lucreze noapte. Că sigur nu o să-i verifice tante. Că bătrânii după ora 9 au căzut. Sunt morți, dorm toți. Da, super idee. Zice, mă, lumăta, de ce lucrează ea numai noapte? Ce sunt vampiri sau care-i treaba? Ei zici că așa vor să lucreze ei, noaptea, ca să nu lipsească ziua de la servici. Adică exact ce o să le spui și lor, ca să-i convingi. Ce? Eu? Păi, dar cine? N-ai vrut tu să fii șeful de șantier? N-ai vrut tu să fii șeful de echipă? Măi, face-te căsca de părul. Ce, mă? Cum adică ați munci și noaptea? Bă, tu te-ai țăcălit completamente? Așa a zis tanti, nu eu. Da, dacă vreți să o mai întreb o dată. Nu-i nevoie, nu-i nevoie. Prostiești, mă. Tanti vrea să terminați cât mai repede ca să nu stresați gravida. Plus că trebuie să mergeți ziua și la serviciu ca să faceți treabă. Bă, ar trebui să ziceți mersi, mă, că e avantajos pentru ambele părți. Mătii de pupăză. Da, vă rog. Nu pot să cred! Vă mulțumesc frumos! Auziți, puteți să-mi dați un hotel de lângă plajă cu vedere la munte? Da, fac cinste! Am înțeles! Mulțumesc încă o dată, mulțumesc! Am câștigat la tombola! Haide, mă, hai, mai faceți mișto de mine, hai! Cu cine te duci, pupăză? În niciun caz cu tine, mușchiulică, că nu sunt gay! Hai odată cu mizeria asta mare de aici! Ce vrei, mă, spate, dacă să ține după mine? Mâine nici nu mai vin. Și pe pariu că vii, că te spun lui tanti? Da, unde ai fost azi noapte, puișor, da. De ești așa de frântă? Frate, la pupăză. La ce pupăză? La pupăză, la vilă, dragă, la șantier. Ce șantier, Chiorete? Auzi, tu mă crezi proastă? Păi cine, mama, n-ai bine face șantier noaptea? Mă, nu cumva a făcut o petrecere la școala aia de panarame? E de asistente TV, dragă. Și nu e tot una? Și n-a făcut nicio petrecere. Că e șantier, tu n-auzi, am rămas să terminăm lucrarea mai repede. Că de așa ceru mătușta, odoroaga. Păi, în cazul ăsta, du-te tu la mine în birou să dormi. Să nu cumva să te vadă poponeț, că abia așteaptă să te reclame, hai. Cui să mă reclame, firmitură?
că doar lucrarea se face cu acordul lui Don Chestor, nu? Și dacă se duce mai sus, dacă vrea să obțină destituirea Chestorului, că hiena e periculoasă, e în stare de orice. Hai, mă, iubire, hai, te rog, eu du-te la mine în birou, ascultă-mă. Da. Chiorețel! Ah. Hai, mă, iubire. Mă, sunt frânt. Știu. Mă duc, mă duc să mă hodinez la tine. Hai, să-mi mic dulce. Dacă își face veacul acolo, sigur se îndrăgostește de vreo fufă. Ală, da. Trăiți, domn Chestor. Am și eu o problemuță, șeful. Din cauza ordinului dumneavoastră, agenții mei sunt rupți de oboseală și dorm pe birouri. Și e periculos să trăiți, că dacă îi vede cineva și îi reclamă la centru. Despre ce ordin vorbești, dragă? Despre ăla de renovare a vilei lui Pupăză. N-aș cerut dumneavoastră doi agenți să se ocupe de lucrare? Eu? Nu! Păi Pupăză așa a zis să trăiți. Da! Frăsino, e o frăsino, ce faptul e. Ce-așa, nipărătule, ce-am pus și eu să jucrăvești toată cașa cu polițiștii din artilea ta. Tante, tante, nici n-a zis nimic când i-ați văzut la lucru, da? N-a zis nimic pentru că am crezut că te ajut așa în calitate de prieten, dar nu că i-ai mințit tu ca ordin de la superior. Și ai mai pus să lucreze și noaptea. Așa scârbă! Ne-a mințit că tantișor a zis să lucrăm noaptea și din cauza ta nu mă bag eu cu capsunica mea? Să-i joacă picioare! Permite, tantișor! Dă-ne banii pentru ce am muncit, că altfel o să bagi în spitalizare! O să suferi o aterizare forțată! Nu! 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 Nu i-am! Nu i-am! Cum adie că nu i-ai dat? Ce-ai făcut cu banii de la mine? Dă-te jos imediat și dă-i bani! Da, bine, adică vreau să zic că nu i-am aici pe scară, trebuie să cobor ca să iau de unde i-am. Ia, grijă-să, hai, imediat! Hai! Hai, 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 hai! Iau ce ardea cu când dai bani, de-abia te miști! Ce-ai lăsat de altul ești? Lăsați, bine, lăsați că mă descut eu și singur, nu trebuie să mă... Uitați-vă un pic încolo. Ia uite unde e cine-am pielețat-o! Și sporul de noapte? Păi stai mă, adică eu nu mai rămân cu nimic sau... Dar nu-i nevoie, că materialele sunt gata achiziționate, iar manopera o să o faci mătăluță, personel. Aaa, păi să te zic că eu nu pot, că eu sunt nevrozat și deprimat și îmi tremură mâinile. Vrei să trag letul strâmb, nu? Lasă, că o să te duci la Deu să-ți dai niște pastile, ca să scap de tremurat. Iar eu o să rămân acelea, să stau pe capul tău, să mă asigur că faci treaba ca lumea. Haide, haide, da? Da, da, da. Că sarcina cu mătrucei mele n-așteaptă să-ți ridici tu naturel din șandileală. Mișcă! Mișcă! E, tati, Emma nu-i gravidă. Ce tot o dai cu treaba asta? Așa. Nu e gravidă? Doamne! Tu dormi bine? Că parcă am obosit așa. Dorm ca tancu. Obosită sunt, da. De iubire. Tot oboseală e. Și dacă mai adăugăm și supra-solicitarea nervoasă dată de funcția de conducere, la care se adaugă responsabilități, te poate face să clachezi oricând. Sfatul meu este să-ți iei concediu medical de mâine. Nici vorbă, că nu vreau să mirosesc zilele de concediu aiurea. O să-mi iau concediu când o să-și ia și Chiorete, ca să plecăm undeva împreună ca doi porumbei. Rupeți-ai târtița. Treaba, da. Dar să știi că te expui la o formă cronică de supra-solicitare a organismului care poate avea efecte serioase pe viitor. E, lasă că-l pun pe Chiorețel să mă destreseze mai des. Și uite, ca să nu zici că nu țin cont de recomandările tale, până la concediu o să o las mai moale cu munca. Uh-huh. O să le predau subalternilor toate sarcinile mele de serviciu. Da. Adică lui Poponeț. Eufrosino, recunoaște că m-ai mințit că e mai gravidă ca să poți să renovezi gratis casa lui Fitu. Deci ai profitat de autoritatea mea. Mamonel, da. Ce vorbești sunt astea? Fătuca asta chiar are ecografie.
Mincinosul e Van Damme. Stai, bre, că ecografia aia era greșită. I-a dat analiza al cuiva. Așa e, tanti, nu sunt gravidă încă. Încetați odată cu vrăjala asta, că așa ceva nu se poate. O faceți intenționat în pilițeților, numai așa, ca să mă cer cu bombonelul meu. Doamne ferește, nu vrem asta, tanti, dar nu sunt gravidă, înțelege? Bombonel, da, să știi, crede-mă pe cuvânt, chiar poți să-ți dovedești că e sărcinată. Și cum dovedești, vrei, faci mata ecografia la sodracu? Exact, frăștule. Dar nu eu personal. O să chem doctorul de la clinica privată cu care am eu contract. Că e o clinică care are dotare cea mai modernă, inclusiv un ecograf portabil. Premă, tare, ai contract cu clinică privată? Da, dracu, hărică. Normal, făi, că mi se apropie funea de bar. Și mâine pui mine, Doamne ferește, dau colțul. Și nu vreau să plec după lumea asta fără să-mi țină în brațe viitorul nepotin. Că e mai însărcinată și mai împucit, mă, bombonin! Prea, tanti, dar înțelegi odată, nu vorbesc românește? Nu sunt însărcinată! Asta o să o dovedească ecograful. Punct. Și după ce că sunt deprimat, bestile alea din casă îmi fac numai șicane. Parcă s-au vorbit să-mi adâncească depresia. De fapt, sigur s-au vorbit ca să mă interneze și să-mi ia acasă, spun. Pupăză, eu cred că devii ușor, ușor paranoic. Deci situația e gravă. Exact! Adică nu sunt paranoic, tot ce spun să știi că e adevărat, e adevărat, da? Dacă nu găsești niște metode de combatere a depresiei, cum ar fi o relație, o să fiu nevoită să-ți prescriu antidepresive. Nu, nu vreau droguri, prefer varianta relației. Și e de datoria ta să mă ajuți, pentru că tu ești terapeutul meu. Și o femeie deosebită cu care oricine și-ar dori să fie, adică eu. Îmi pare rău, pupăză, dar nu se poate așa ceva. Ți-am mai zis de nu știu câte ori că nu-mi permite deontologia profesională să am o relație doctor-pacient. Tu ce cauți, mă, aici? Nu cumva sunteți pe felie și de asta... Pupăză termină cu prostiile. Agentul Poponeț a venit aici pentru că eu îl tratez de surmenaj, că are insomnii, că nu poate să dormă din cauza serviciului. Păi da, mă, nu vezi ce pungeam? Sunt sacoșe deja. Păi da, că are foarte multe cazuri și nu mai face față. De aici sacoșele. Păi normal că nu face față, că sunt numai aici, pe la tine, nu să stea la birou să lucreze, să nu facă față. Nu face față, pupăză, pentru că i-a năpădit infracționalitatea. E flagel mondial din cauza sărăciei. Agent Poponeț, vină puțin tel mai târziu, că acum are pupăză programare. A? Promit că scap repede de el. Ai grijă cu libidinosul ăsta, că sigur o să vrea să se dea la tine. Stai liniștit că mă descurc, că sunt fată mare. Ce? Ți-ai făcut operație de revirginare pentru mine? Te las să descoperi singur. Pa! Ce? Șușotiți pe acolo. Doamnă? Da? Aveți ficatul mărit? Ha? Și îngropat în grăsime. Dar? Sunteți gravidă în 6 săptămâni. Felicitări! Sunteți sigur? 100%, uitați embrionul. Exact cum am spus eu. Bravo, băi, bravo, bravo, felicitări. Dar de unde știu, bre? Ba, dar le vezi pe mine? Băiescul, să fi făcut vreo magie, că știi că e vrăjitoare hârca. Așa, deci unde rămăsesem? Ziceai că pot să-mi tratez depresia printr-o relație. Cu tine. Și ca să-ți dovedesc că am gânduri serioase, permitem să te invit într-o vacanță de o săptămână la mare, peste hotare. Ta-ra! Cum naiba îl refuz fără să-l deprim mai tare? Pupăză, sunt impresionată de gestul tău. Dacă ești în stare să faci un asemenea cadou, înseamnă că ai depășit chitroșenia asta, înseamnă că vei depăși și depresia. Bravo! Doar cu ajutorul tău, în vacanță. Vacanța nu e o soluție, pupăză, și nu este nicio terapie prea bună. Tu ai nevoie de un job, nu de un concediu. Tu trebuie să te duci să muncești, nu să-ți mai plângi de milă. Și dacă o să muncești, o să câștigi și bani și nu o să mai fii deprimat. Gata! Gata! Ok, uite, după ce ne întoarcem din vacanță de la mare peste hotare, o să mă angajez. Dar pentru tine, să știi. Da, mulțumesc, dar nu pot să merg cu tine în vacanță, pupăză. Eu am treabă aici, am pacienți. Dar uite, ca să vezi că vreau să te ajut, o să-ți dau eu banii pe bilete, ca să ai de antidepresive, până îți găsești un job. Dacă vrei să mă ajuți, înseamnă că tu simți ceva pentru mine. Așa că...
Dă-ți frâu liber sentimentelor. Că dacă mă refuzi, înseamnă că o să fiu în continuare depresiv și atunci o să ajung la concluzia că nu mai am de ce să trăiesc. După să nu dispera că o să-ți treacă. Eu am tratament pentru orice. O, da. Da, da, da. Aha, deci de asta vii tu aici non-stop. Ca să hărțuiești terapeuta. Bă, dacă te mai prind o singură dată, te împuști. Agent Popone, ce faci? Stopez o infracțiune. Că eram sigur că libidinosul s-au sădea la tine și am stat la ușă și am ascultat. Dispar imediat. Șantajist ordinar sentimental ce ești, că trag! Nu! Uite, Pupăză, acum e ocazia să mori așa cum îți dorești, fără dureri, pentru că pistolul ucide instant. Am rezolvare pentru orice problemă? Bă, tu ești nebun, ce-i cu reacția asta? Iartă-mă, iubire, dar am cedat psihic de oboseală. Ăsta e rezultatul persecuțiilor sofică-i. Și ți-am spus că o să clachez și tu n-ai făcut nimic. V-am făcut, ontule. O să plecăm o săptămână la mare ca să te destresezi în natură. O săptămână... Nu putem, pentru că nu o să-mi dea scârba aia concediu. Îți dau eu, da. Că am vorbit cu domnul Chiestor și mi-a aprobat să refac evaluarea periodică a cadrelor din secție. Și tocmai ce-am constatat că suferi de nevroză. Și ai nevoie de 10 zile de concediu medical ca să-ți revii. Și 2 bilete la mare cu mic dejun la pat. În partea mea, da? Ce drăguță ești, să vezi ce o să îmi revină aici. Nu face cum ne revenim. Da. Deci sunteți împreună, așa cum bănuiam. Și tu, un mare idiot, tot așa cum bănuiam. Adică eu îl țin pe ăsta, ca să nu vină după tine să te împuște. Și tu ce faci, mă, ce faci? Vii în gura lupului, adică pistolului, da? De ce dracu te-ai întors, mă, Pupăză? De ce? Am uitat să iau banii pe bilete, pentru tratament. Ia-i, mă, ia-i și dispar. Nu vezi că de-abia mai reușesc să-l țin pe ăsta? Ia-i o dată. Așa, ce bine. I like to move it, move it. Că așa că e o bunică. I like to move it, move it. Că așa că e o bunică. Ba, pardon, tante, eu o să fii nașă, nu bunică, că... E copilul meu. Ba, pardon, ție, Vandame, că Ema l-a făcut cu costelușa-l meu când era puțin dus-o cu sorcova. Și tu n-ai vrut copil. Ba, vrut și nimic nu mai contează asta, că Ema e nevastă mea, deci automat copilul e al meu. Băi, nebernicule, ce încerci tu să faci? Să iei copilul lui costelușa-l meu? Adică ai văzut că de la începutul serialului n-ai fost în sare să lași gravidă pe asta mică? Și acum vrei să profiți? Dacă îmi sare țandăra, n-o să-i parte de copil nici acum! Nici în o mie de vieți! Tante, liniștește-te! Când vorbesc eu cu Vandame, este cum zici matale! Că e șampania să sărbătorim! Hai, du-te! Hey, vă zici cine e deșteaptă în familie? Bravo, fate! Cum adică e cum zice ea? Poate ești idiot? Te mai lua cu ea în gură, că dacă e învrăjitoare și sigur e că altfel n-avea de unde să știe că sunt gravidă, asta e în stare să facă o vrajă să pierd copilul, nu fi tâmpit! Ai și tu răbdare până nasc și atunci te trec în certificat pe tine și nu mai are ce să ne facă. Gata, bre! E? L-am liniștit! Ia să mă asigur eu! Ia zi, Vandame, să aud eu cu urechile mele. Alu, cu ei copilul? Alu, Costeluș! Alu, Costeluș! Ce-ar prostul al dracu? Treci încoace, că doar trebuie să faci cinste! De ce, mami, că să faci cinste? Pentru că e sfârșit, o să fii tătic! Că asta e mică însărcinată! Stai, mă, cireșico, mă, măi, ușor, mă, că dacă apare poponeța acelea, ne facem de râs! Nu mai apare, iubire, că i-am dat de lucru pentru o săptămână. Mă, să știi că de data asta chiar ai sărit calul. Păi tu vrei să-l trimiți estenuat la evaluarea psiho? Să ni se ducă bocul, că suntem o sețe, vai capul ei? Pă bune! Pardon? Ce pardon, mă, că spunea ceva la urechi. Bunețule, ce cauți mai aici? Ai rezolvat toate sesizările? Ai fost în toate locațiile, a? Nu! Păi tu ești inconștient? Te suspend pentru nerespectarea ordinului superiorului, na? Mă, stai, nu te-a balat, măi, șoficuța! Lasă-l-i, mă,
că nu poate să facă față atâta muncă de teren. Mă duc eu cu el și rezolvăm zilele astea. Nu se poate că am anunțat la centru că se rezolvă astăzi. Poftim. Chiorete, nu-i nevoie să-mi iei apărarea, pentru că oricum nu o să mă duc să rezolv nimic nici azi, nici mâine și nici poi mâine. Ori rezolv astăzi, Poponeț, ori pleci acasă. Simplu. Aleg varianta 2. Să plec acasă. Pofte? Ce face? Certificat de concediu medical? Exact. Și dacă tot ai făcut raport că se vor rezolva azi, n-aveți decât să le rezolvați voi, mă, ca porumbeii. Uite așa, fâl, pe la toate adresele. Hai! Succes! Mușchiulica! Doruleț! Hai, pasă alergător la mine! Bău! Am urât e! Mușchiulica este la Teo la evaluarea psiho, așa că țeapă! Fă-l! E așa pe vremea când te dai tu banii din buzunar. Acum o să iasă scump și ieftin. Ca să-ți rămână și ție ceva. Nu se aprobă. Și ieftin lucrat. Mi-e drag de mor când mă face ciuciulete, știi? Corect. Hai să facem copilași la mai repede. Treci. Să nu pierdem timpul. Mi-a sucit piciorul. Ce, eu? Nu! No! Ia uite-l! Ia uite-l înalt ca bradul, uite-l pe Chiorete! Păi, dacă le iei pe el, nu mai are nevoie nimeni de scară! Ce, mă? Ia, de la Iosi, care să fac. Când dai un ordin, trebuie să priceapă toată lumea. De la al cu barbasură până la al cu țâța în gură. Da, și te-am făcut și bătrân, dă-te dracu. Nu vrei tu să fii șeful de organizare a șantierului? Ești. Uite, cu mâinile alea! Ce? Mă, uite! Ce fulețe puțin! Ce te ciupulești atâta? Turm ca tancu. Obosită sunt, da. De iubire. Tot oboseale și coroborată cu supăsal. Supăsal. Bestiile alea din casă fac numai șicane. Parcă s-au vorbit să-mi adâncească se pupu. Ce fac? Stopez o infracțiune, că bănuiam că ordinarul s-a să asculte la ușă. Nu el! Nu, ordinarul mi-a ordinarul era mai încolo. Hai!